lăsați-ne în legea noastră, lăsați-ne în pace, lăsați-ne odată în pace, vrem să trăim sub steaua voastră, cum inimii îmi place, la tine inim cum îi place, lăsați-ne în legea noastră, lăsați-ne în pace, lăsați-ne odată în pace. Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la ora expertizei. Zeci de manifestanți din orașul Demnității au pichetat sediul Instituției Publice Naționale Audiovizualului Teleradio Moldova. Protestatarii au acuzat responsabilii din cadrul companiei publice că nu ar prezenta echidistant acțiunile de protest organizate de Platforma Civică Demnitate și Adevăr în Piața Marii Adunări Naționale, că fac partizanat politic și că nu au reflectat protestul pensionarilor de acum 3 zile. Manifestanții au cerut depolitizarea instituției, demisia directorului postului de televiziune Moldova 1, Mircea Surdu, și a președintului companiei, Olga Bordăianu. În cadrul discuțiilor cu reprezentanții platformei DA, cei vizați au negat acuzațiile. Mai întâi, protestatarii au pichetat sediul televiziunii Moldova 1. Cu pancarte și drapele în mâini, oamenii au scandat demisia și jos Surdu. Am venit aici la televiziunea națională fiindcă nu suntem de acord ceea ce arată la acest post. Arată numai minciuni. O trebuie la început să arate ceea ce se face în Piața Marii Adunări Naționale. Și nu vrem să fim mințiți. Moldova 1, să fie cu poporul, să spui adevărul, să nu spui minciuni la lume. Asta vrem. Țara forfotește de sărăcie și hoții de la putere nu le dau voie să transmită adevărul. La doar câteva minute după începerea acțiunii de protest în fața manifestanților a ieșit directorul televiziunii Mircea Surdu, căruia i-au fost înaintate mai multe revendicări. Solicitarea noastră este să se ofere timp de antenă de câte ori este necesar cetățenilor, inclusiv membrilor Consiliului, să fie prezentate informațiile echidistant, corect și în măsura dezvăluirii subiectului. Opinii diferite. Mi-aș dori ca televiziunea de astăzi să se ridice la înălțimea evenimentului istoric pe care îl trăim. Manifestanții s-au arătat deranjați că televiziunea publică nu a reflectat protestul pensionarilor, organizat vineri 25 septembrie. Mai mult, ei spun că postul de televiziune ar face partizanat politic. Oamenii ăștia nu i-au adus leancă sau moțpan, au venit din cauza indignării care au simțit-o anume pe data de 25 septembrie. Deci așa un eveniment, unde au participat peste mie de oameni de vârsta a treia, așa, și când colo televiziunea noastră, nici o atenție, vreau să zic că ce înseamnă? Că nu ne atrageți în genere, nu ne socoteți de oameni, înțelegeți? Asta e indignarea. Cum se întâmplă, deci, că un interviu pe care l-am acordat, un interviu, deci un punct de vedere, am expus, l-am acordat, deci vineri seara a fost ciopărțit într-un hal fără de hal, încât cei care l-au ascultat, deci n-au înțeles nimic. Eu de 3 ori am rostit numele lui Plahotniuc special. Zic, nu se taie, nu se îndrăznească, deci să facă acest lucru, și a fost tăiat. La rândul său, conducătorul instituției media a luat act de solicitările protestatarilor, însă a negat acuzațiile aduse. Televiziunea publică în acest situație de criză s-a comportat absolut corect. Am reflectat bine și deontologic protestele. Eu ar fi trebuit să demisionez în continuu. Eu deocamdată nu văd motive, atât timp cât consider că această televiziune se comportă echidistant, corect. De aici, manifestanții au mărșăluit până în fața sediului Instituției Publice Naționale a Audiovizualului Teleradio Moldova, unde se află și biroul președintelui Olga Bordăianu. De ce cereți demisia, doamne?
cerem pentru că această televiziune nu aparține poporului, această televiziune și această instituție, de fapt, este partajată politic, este captivă și aparține oligarhiei criminale din Republica Moldova. Noi vrem să o scoatem de captivitate și să o redăm cetățenilor. La moment consider că nu am fost echidistant și am fost corect. La momentul de față eu nu demisionez, din simplu motiv că nu sunt de acord cu ceea ce ați spus recent. Amintim că protestatarii din Piața Mare Adunări Naționale au organizat acțiuni similare în fața Parlamentului, la reședința de stat, în fața casei sindicatelor, la sediile mai multor partide politice, a Curții de Apel, Consiliului Concurenței, Centrului Național Anticorupție, dar și la Procuratura Generală. Discutăm despre acest subiect cu invitații noștri din această seară, domnul Andrei Năstase, președintele Consiliului Marii Adunări Naționale, domnul Constantin Boieșteanu, vicepreședintele veteranilor războiului din Afganistan și în câteva clipe ni se alătură și domnul Radu Marian, expert media. Bună seara și bine v-am găsit! Bună seara! Ceea ce s-a întâmplat în fața companiei Teleradio Moldova, cum poate fi calificat? Atât timp cât eu, dumneavoastră, toți telespectatorii plătesc într-un fel sau altul, e vorba despre banii contribuabililor până la urmă, pentru întreținerea acestui post de televiziune, un post public de televiziune, care, iată, reflectă sau deloc, sau foarte puțin, sau într-o manieră în care nu face față unei televiziuni publice. Ceea ce s-a întâmplat în dealul Schinoase, cum poate fi calificat? De ce s-a întâmplat? Ca să înțelegem foarte clar. Haideți întâi de toate să înțelegem ce s-a întâmplat vineri. Vineri nu a fost decât cenzură la Teleradio Moldova sau la Moldova 1, postul de televiziune public. Pentru că vineri a existat acel meeting sau acea acțiune de protest a pensionarilor, pentru ei aflându-se, și aici trebuie să înțelegem foarte clar, pentru ei aflându-se și persoane care stau de 3 săptămâni în Piața Mare Adunării Naționale și protestează împotriva acestei guvernări criminale, sunt oameni care au pensia de 178 de lei și 90 de bani și au fost și au protestat acolo și acest Mircea Surdu, care nu se vede, lui nici măcar nu-i miroase din gură, nici măcar usturoi n-a mâncat, el spune că el este echidistant și el își face meseria cu brio. Iată ce s-a întâmplat atunci vineri. Deci a fost cenzurat foarte clar intervenția domnului Dolganiuc, în care a vorbit de 3 ori, a spus numele criminalului numărul 1 din Republica Moldova, Plahotniuc, a fost cenzurat. Acel meeting de protest, eu înțeleg, haideți că Plahotniuc este, spre exemplu, activist civic, este membru al platformei civice, este membru al Consiliului Marii Adunări Naționale și așa mai departe. Dar sunt niște oameni de vârsta a treia care n-au absolut nicio vină, n-au niciun fel de interese, nici măcar de altă natură, dacă nu, ca să nu mai vorbim de politici, așa cum ni se impută tot timpul. Ce aveți cu oamenii ăștia, domnule? Ce au aceste scule ale oligarhiei? Pentru altfel nu le pot spune. Lui Surdu nu pot să-i spui decât este o sculă a oligarhiei. El iese și spune că el a procedat echidistant. Deci acolo este cenzură, cum nu s-a întâmplat nici pe timpul comuniștilor. Și nu vorbesc numai de timpul comuniștilor de acum. Comuniștii de atunci, de până în 89, nici atunci probabil o asemenea cenzură nu este. Pentru că la Moldova 1, pe data de 25, da, era vineri, parcă, vineri, nu a fost dată nici măcar o secundă din acel meeting de protest. Măcar o secundă. Nu vorbesc acum de minute întregi în care s-a scandat, în care s-a mers la Parlament, în care Candu a sfidat un segment social foarte important. Știți câți pensionari sunt peste 600.000 de pensionari în țara asta. I-a sfidat într-un hal fără de hal. S-a întâmplat cenzură, iar astăzi s-a produs ceea ce trebuia să se producă. Este foarte bine că societatea reacționează, este foarte bine că societatea, oamenii au mers și au protestat acolo și au cerut drepturile. Domnule Marian, dumneavoastră sunteți expert media. În opinia dumneavoastră, în Moldova există televiziune publică sau nu cu desăvârșire? Cum o percepeți? În condițiile actuale în care televiziunea publică vedit cenzurează informația, la nivel practic nu prea este, dar ar trebui să fie ceea ce își îndemna eu pe oamenii să ia atitudine, să contacteze instituția publică, să invadeze cu telefoane și să le ceară socoteală. Pentru că, din nou, așa cum a spus și domnul Năstase, astăzi, cel puțin, oamenii au o singură formă de a le spune că sunt partajați politic, că nu reflectă echidistant evenimentele din țară. Aceste metode sunt protestele. Este singura modalitate care rămâne astăzi cetățenilor de a arăta
inclusiv celor care ar trebui să reflecte, de fapt, ceea ce se întâmplă în Piața Mare a Dunării Naționale, oriunde în altă parte în țară. Și aici aș vrea să mă opresc la declarația făcută de Mircea Surdu, care susține pe față, ați văzut și în reportaj, că compania pe care o conduce reflectă echidistant evenimentele. Pe lângă asta există alte măsuri de protest, să zicem. Oamenii ar putea să se documenteze doar, să se informeze doar din instituțiile media care se cunosc ca fiind independente. Deci ar trebui să ignore instituțiile media care fac parte din politic în cazul de astăzi, în cazul acestui protest. Din păcate vorbim și de televiziunea publică și asta e o metodă de protest al oamenilor. Faptul că oamenii au ieșit astăzi la televiziune este, mă rog, așa cum a spus și domnul Stănase, o reacție firească. Da. Năstase. E ok. Vrem să continuăm discuția pe marginea audiovizualului, mai ales că televiziunea publică este un subiect sensibil. S-a vorbit foarte mult despre partajarea politică a acestei instituții. Până la urmă, dacă vorbim despre ceea ce au cerut în Dealul Schinoasei oamenii, credeți că există șanse ca această presiune să ducă într-un final la depolitizarea acestei instituții? Domnule Marian. Da. În condițiile în care amploarea protestelor va crește, de ce nu? Dar, din nou, cred că mingea se află în mâna celor care, mă rog, țin conduc țara, de fapt. Ei ar trebui să reacționeze la astfel de manifeste din partea populației și ei ar trebui să ia atitudine. Și să, dar dacă formele de protest vor continua, va lua amploare, atunci ar putea, dar... Trebuie să vedem. Nu există altă soluție decât protestul continuu, decât presiunea continuă. Credeți-mă, în orice societate civilizată, cum pretindem noi că suntem, doar asta ar trebui să fie. Pentru că eu îmi închipui acum, da, dacă veneau acești bătrâni, veneau astăzi cu acele tinichele, cu acele cratițe, da? Și poate că scăpa vreuna eu nu vreau să ne stig la violență, dar cum să-ți bat joc de niște bătrâni? Mă mai repet încă o dată, în Piața Mare a Dunării Naționale stă un om care are 178 de lei pe lună. Acel om, din impozite, pentru că el plătește în continuare impozite și taxe, cum credeți? Acel om îl întreține pe acest surd, sau surdul, cum îl cheamă pe el, îl întreține și îi face salariu. Și el își bate joc, atât e de ipocrit și atât e de perfid să spună, domnule, eu m-am achitat de sarcinile mele cu brio. Cum se poate așa ceva? Păi, uitați-vă cum făcea Plahotniuc când îl întreba, ești monitorizat din Interpol? Și acum nu este monitorizat din Interpol. Ei au deprins aceleași năraguri pe care are Plahotniucul de sus. Ăștia sunt niște Plahotniuci mai mititei la instituția pe care o au, în primărie pe care au avut norocul să ajungă. Pentru că asta ar putea și jurnaliștii de la Moldova Unu să reacționeze la aceste proteste. Ar putea cumva să-și arate într-un fel solidaritatea, să spună acest lucru în public. S-a mai întâmplat? E un risc, pentru că acei jurnaliști mâine, dacă fac acest lucru, poi mâine sau în seara zile de mâine, își pierd locul de muncă. Și nu zic, sunt mulți care au și stat acolo 20 de ani, 15 ani. Există acest risc. Da, există, dar, mă rog, există și demnitate, există lucruri mai, probabil mai presus de bani, dar cred că o fi o altfel de metodă de protest, anume jurnaliștii ar putea să reacționeze la îndemnul oamenilor, ar putea să facă asta dacă lucrurile se agravează. Și ar putea jurnaliștii să ia... Haideți să facem un apel, domnule Marian. Cred că ar trebui să facem un apel odată și pentru totdeauna. Domnule, haideți să nu mai ținem la cele două... Eu, la televiziune, mai ales la televiziunea publică, să primesc niște salarii foarte și foarte proaste. Eu cunosc foarte multă lume de acolo care trăiesc așa cum am trăit eu 12 ani într-un cămin studențesc. Au trăit cu mine împreună în acel cămin studențesc, într-o cameră de 9 metri pătrați. Deci acolo îți primesc salarii foarte proaste. Domnule, nu poți să stai cu capul plecat, să stai încovoiat pentru acele câteva copeci. Nu se poate așa. Fac un apel pe această cale către toți cei de la Moldova 1 care s-au văzut jigniți. Pentru că nu poți să nu te găsești jignit atunci când părinții, când bunicii tăi ies în stradă și protestează, iar instituția la care muncești tu se face cu plou.
Fac apel pe această cale să iasă, să protesteze, să se alăture protestatarilor. O să vină ziua când o să fie remunerați pentru, după alte criterii, după integritate, după profesionalism, după meritocrație și așa mai departe. Demnitatea, așa cum spunea domnul Marian, este mai presus decât orice bani pe lumea asta. Protestele continuă și protestele nu sunt doar în Chișinău, protestele sunt în toată țara. Ieri au avut loc proteste în mai multe localități din țară, inclusiv la Cimișlia. Haideți să vedem într-un reportaj video realizat de colegii noștri de la știri cum au avut loc aceste manifestații, după care revenim la în discuție în platou. Țara înapoi! Țara înapoi! Acum ori niciodată! Astăzi cuvântul hoți pentru dâși e un cuvânt foarte cultural, v-aș spune. Da, ei se mândresc cu faptul că-s hoți, șerg, liniștiți, își fac mai departe, fură mai departe, în toată ziua fură. Vreau să vă spun un lucru care eu l-am văzut în anii 1973 în Kazahstan. Eu am văzut un cuib de șerpi. E un simț de frică când îi vezi și de scârbă. Iată așa râsurile este de la conducerea țării. Noi cu dumneavoastră suntem martorii când în țara noastră stau trei hoituri numite partidii politici la guvernare, trei hoituri. Tot în mâinile noastre, toată lumea le-i frică, vezi pe stradă, toți le-i frică, le zic, domnilor, mergeți cu mine! Nu mi-e frică de nimic, e țara mea, orașul meu, pot să fac. Puteți face, puteți schimba, puteți să schimbați. Noi muncim, salariile sunt foarte mici, pensiile dumneavoastră știu că tot nu sunt prea înalte. Noi vrem ca țara noastră, pe data de 4 octombrie, să fie adusă înapoi. Vândem să vă alăturați de popor și pe data de 4 să dăm o lovitură bandiților și hoților, să știe că noi suntem mai puternici ca dânșii. Văd aici fețe în mare parte triste, văd fețe obosite, văd fețele unor oameni care nu mai pot să mai rabde situația din această țară. Mai avem încă o săptămână până la o mare adunare națională pe care o preconizăm pentru data de 4 octombrie. Aceea, să știți, fraților, că va fi lovitura de grație aplicată acestei guvernări criminale. Acela va fi punctul de cotitură în istoria Republicii Moldova. Iar în mâinile domniilor voastre, pe umerii voștri stă un obiectiv foarte important. Știți că astăzi mass media este în mare parte controlată de către criminalii de la guvernare. Știți că informațiile ajung foarte greu în localități. Însă sutele de persoane care sunteți astăzi aici trebuie să vă transformați în mass media. Când veți merge acasă, trebuie să le transmiteți cetățenilor, concetățenilor voștri, rudelor, vecinilor, familiilor voastre, că la 4 octombrie trebuie să fim în număr cât mai mare în centrul Chișinăului, pentru că la 4 octombrie vom pune punct acestei guvernări criminale. La 4 octombrie se va începe practic numărătoarea inversă, care îi va duce pe cei mai mari criminali acestei țări, Plahotniuc și Filat, la pușcărie. Plahotniuc, nu uita! Pușcărie-i casa ta! Plahotniuc, nu uita! Pușcărie-i casa ta! Filat la pușcărie! Filat la pușcărie! Până acum nu am avut nicio reacție din partea guvernanților. Mai stufit lucru nu se întâmplă nicăieri în lumea asta. Pensionari umiliți, veterani batjocoriți, cetățeni trimiși la sapă de lemn, copii fără viitor. Ce fel de guvernare am ales? Sunt o grupare criminală organizată, iar cu ei putem lupta și inclusiv prin metode care să-i pună la respect. Această metodă, unica noastră metodă legală, este presiunea maximă populară. Pe 4 octombrie să venim și într-o voce să spunem, acum ori niciodată, este sloganul Marea Adunări Naționale din 4 octombrie. Acum ori niciodată! Acum ori niciodată! Acum ori niciodată! Noi am devenit și ne merge vestea în toată lumea că suntem cea mai săracă țară din Europa
și una dintre cele mai corupte în toată lumea. Iată la ce situație ne-a adus nu altcineva, dar proasta guvernare. Noi, cu părere de rău, am avut parte să fim administrați foarte prost. Noi nu avem justiție în țară. De atât au venit timpul ca pe dânșii să-i judece poporul. Trezește-te, Moldova, că prea mult ai răbdat. Și godii coțomane pe dam s-au meritat. Se piară toți dușmanii ce-și față de popor. Trezire, națiune, să avem un viitor. Proteste similare au avut loc ieri la Bălți, Ungheni, Fălești, Criuleni. Sâmbătă au avut loc proteste de amploare la Strășeni și Ialoveni. Până duminică, în câte localități vor fi astfel de acțiuni și întâlniri cu oamenii din teritoriu? Este tot acolo unde suntem chemați, cel puțin acum din memorie, am să vă spun trei localități în care... Pentru că... Trebuie să știți, membrii Consiliului Mare al Naționale s-au împărțit pe grupuri, pentru că nu pot să meargă chiar toți în fie. Din memorie vorbesc acum de Cărpineni, vorbesc de Rezina, vorbesc de Ialoveni, care vor urma săptămâna viitoare. Dar, pe pagina de Facebook a Platformei Civice Demnitate și Adevăr, pe, iarăși, în presa liberă s-a făcut acea listă în care vom merge cu toți. Spre exemplu, la Ialoveni este preconizat pentru joia viitoare la ora 5, în satul Cărpineni. Raionul Hâncești va fi tot joi la ora 10. La Rezina va fi sâmbătă viitoare ora 11. Deci, practic în fiecare zi un grup al de membri ai Consiliului Mare al Noi Naționale merge în teritoriu și se întâlnește cu lumea. Domnule Băștean, ce spun oamenii? Vin număr mare în ziua de duminică 4 octombrie în Piața Mare Adunări Naționale din Chișinău. Deci, din ce unde am participat eu, chiar sâmbătă am participat la Strășeni, într-adevăr, oamenii sunt pregătiți pentru a veni în Piața Adunării Naționale și anume a veni ca să obțină un rezultat. Deci toți au spus într-un cuvânt că da, ne-au ajuns cu țâtul la gât, este timp ca noi să schimbăm ceva. Dar putem schimba nu atunci când o să fim uniți, atunci când o veni toți împreună și atunci o încere ca respectiv să plece de la guvernare. Veteranii războiului din Afganistan vin și ei în corpore? Care este atmosfera în țână? Eu vreau să vă zic că, într-adevăr, în corpore, deci dumnealui o să fie prezent, asta e una la mână, dar ceea ce ține de protestul care a avut loc vineri de către pensionari, acolo au fost pensionari veterani, care deja deci, au atins vârsta și sunt la pensie. Dumnealor s-au indignat de acele lucruri care când în 1992, întorcându-se din Afganistan, totodată au participat și la războiul din Transnistria. Deci 70% din participanții la războiul din Transnistria, cei sunt luptători care au luptat în Afganistan, dintre care 44 au căzut pe câmpul de luptă. Trebuie să confirm și eu, la fiecare dintre aceste acțiuni de protest participă oameni participanți la războiul la Nistru și din Afganistan. N-am fost nici într-un oraș, nici într-un sat în care a fost până acum ca să nu fie prezent. Și tot în același context am să spun că mâine, la ora 5, colegul nostru Alex Cozer, cu un grup de oameni din cadrul Consiliului, va merge chiar la Nisporeni, vor avea un meeting de protest acolo și vor continua șirul de acțiuni pe care l-am inițiat cu o săptămână și ceva în urmă, atunci când am spus așa generic, am spus că mergem în popor. Noi am ales să mergem în popor, alții au ales să vină să joace dame în fața Parlamentului. Apropo despre ziua de 4 octombrie, da, vă rog, dacă doriți să adăugați. Deci mă întorc la întrebarea dumneavoastră care ați dat-o colegului privitor la depolitizarea instituțiilor. Depolitizarea instituțiilor nu poate să producă atunci când ei au politizat instituțiile. Deci depolitizarea instituțiilor poate să aibă loc atunci când va fi schimbată guvernarea. Deci atunci când se începe de pe foaie curată. Dar acum, la ziua de azi, când până la măduvă sunt politizate instituțiile, e imposibil. Cât de mult n-a cere poporul, cât de mult n-a întreprinde măsuri, lucrul ăsta nu se va produce. Noi vedem că tot ceea ce poporul cere, până când, e fără schimbări.
Azi am cerut a doua zi, că când nici nu a fost abordată problema respectivă. E fără schimbări pentru că există o lipsă de comunicare între guvernare și popor, sau pentru că aceasta este, sau poate că, sau din cauză că guvernarea ignoră cu desăvârșire revendicările populare. Care ar fi motivul? Da, eu cred că pe lângă faptul că guvernarea ignoră, vădit, cerințele platformei, există și o mică problemă de partea platformei, da. De multe ori cerințele poate nu sunt formulate în cel mai bun mod. Probabil aș sugera platformei, da, să cizeleze un pic cerințele, să se consulte cu anumiți experți din diferite domenii, justiție, economie, educație, să vină cu aceste, mă rog, măsuri, un plan de acțiuni ca să demonstreze cumva atât guvernului cât și societății că ei de fapt știu ce fac. Pentru că o parte a societății probabil așa gândește. Sau așa și guvernul. Asta e o scuză a guvernului de ce de multe ori nu vrea să comunice. Domnul Marian, cred că aici facem o mică confuzie. Asta așa vrea guvernul să se înțeleagă, pentru că revendicările, după cum știți dumneavoastră, au început cu revendicări sociale, revendicări economice, anticorupție și așa mai departe, până când s-a ajuns la revendicările politice. Totul a fost foarte, foarte clar. Dacă dumneavoastră, din memorie, găsiți-mi o singură revendicare care este incertă sau este, cum să spun eu, ambiguă, măcar una. Nu, era vorba că să anunțați într-un fel public un proces de consultare cu experți sau specialiști externi. Numai o secundă, consultare la ce? Spre exemplu, am cerut demisia procurorului general pentru faptul că a stat liniștit și a văzut cum se fură banii cu sacul și n-a făcut nimic. El trebuie demis, deferit justiției și în locul lui pus pe altcineva. Cu cine trebuie să ne mai consultăm? Nu, e vorba de recomandări de politici, diferite domenii. Astea sunt deja pe final. Revendicările politice sunt pe final ca mijloc de scoaterea țării din captivitate, pentru că doar prin alegeri anticipate se poate face. Eu am menționat asta pentru că cumva să demonstrăm că guvernul, că de fapt platforma are pârghii, are... Dar nu are. Asta e marea problemă, că platforma este o platformă civică, ea nu este nici procuratură, nu este nici CNA, nu este, este o platformă civică, nici măcar înregistrată la Ministerul Justiției. Este un grup de oameni, este un grup de temerari care nu fac decât să consolideze societatea, să facă presiune pe guvernanți, pentru că guvernanții sunt cei care au pârghii. Nu, mă referam la pârghii în domeniul specialiștilor, da? În domeniul experților în diferite domenii. La asta am vrut să trimit gândul. Asta ar fi o recomandare, ca și cetățean, probabil. Eu aici aș vrea să dezvoltăm un pic subiectul, pentru că aici apar probleme nu doar de comunicare, dar apar probleme ce țin de felul în care guvernarea speculează cu revendicările. Ori guvernarea, cel puțin la nivel de percepție, astăzi lasă să se înțeleagă că revendicările sunt ale unui grup de cetățeni, că este dreptul lor, că este dreptul constituțional, dar doar că nu simt sau că nu conștientizează că, de fapt, rezolvarea pentru problemelor cu care ies lumea în stradă țin nemijlocit de atribuțiile și funcțiile lor. Poate aici ar trebui în vreun fel să ajungă foarte clar la clasa politică, la guvernare, lucru care nu se întâmplă. Și aici e întrebarea mare. De ce? Nu știu, problema e faptul că guvernarea are un avantaj, controlează presa, o mare parte a presei și ei pot să-și promoveze punctele lor de vedere. De-aia își spuneam că... Manipulând, cenzurând și așa mai departe. Pentru că altfel, dacă ar lăsa totuși presa să arate, ambele părți. Noi am solicitat de pe tribuna din Piața Mare Naționale, am solicitat președinției să pună la dispoziția presei toată înregistrarea pe care am avut-o atunci la președinție. Nu. Au tăiat o bucățică de acolo și ne-au scos că noi am renunțat la demisie. Nimeni n-a renunțat la demisie. Nu poți să insiști pe demisie atâta timp cât președintele nu și-o dă. Dar nu ne oprim să cerem demiterea lui prin prisma articolelor constituționale. Deci, iată, ați punctat foarte bine, atunci când ai presa, manipulezi, atunci când ai presa, spui că revendicările protestatarilor sunt radicale. Cum să fie radicale, domnule, dacă tu vorbești din aprilie 2015, vorbești de recuperarea miliardului, iar ei astăzi nu că recuperează miliardul, dar ei încă împovărează această societate, plus încă 150 de milioane. Ca să fie clar, poate nu s-a spus până acum, dar 150 de milioane pe care ar fi intenționat ăștia să le împrumute de la Guvernul României, știți la ce ar fi servit? Parte dintre ele, la acoperirea unor găuri făcute de furtul miliardului,
pentru salarii și pensii bugetarilor, dar o bună parte din ele pentru reparația Parlamentului, pe căruia tot ei au dat foc, la Hatniuc, Filat, Voronezh și așa mai departe. Pentru că de acolo se pot mai ușor scoate un fel de atcaturi, știți? S-au băgat 60 de milioane acolo, neapărat un 5-6 milioane. Nu, de aici spuneam că, ca să nu oferim motive în plus guvernării să speculeze, platforma ar putea să prea mai multă expertiză din partea specialiștilor care sunt sigur. Domnul Marian, la ce ar ajuta? S-a venit cu raportul Kroll. Acolo unde era determinat foarte clar, toată clasa politică este murdărită de furtul miliardului. A ajutat la ceva? Au venit expertizele, acele note făcute de partenerii noștri de dezvoltare, dacă vă amintiți, pe sute de pagini, care spuneau, domnule, trebuie să implementați asta, trebuie să faceți reformele astea. S-au atins de ele? Sigur că nu. În cazul pentru că asta... noi nu avem guvernare, pentru că noi avem... În fruntea Republicii Moldova este un clan mafiotic, oligarhic, care, așa cum spunea Saakashvili, cum spunea președintele Curții Constituționale, toate deciziile se iau într-un cabinet, fie că cabinetul se află la Nobel Club, fie pe strada Cantemir, dar nici de cum în Parlament, Guvern sau instituțiile de stat. Asta este marea problemă. Diferența e că anume ținta este anume platforma, da, și nu partenerii de dezvoltare și sau ceilalți care au oferit această expertiză. Ținta este platforma DA, pentru că doar platforma DA a reușit să zdrunci în acest sistem. Doar platforma DA este cea care nu va face compromis cu Plahotniuc, da, exact. Dimpu sau făcut... alții ca ei. Doar platforma DA a reușit astăzi să obțină, 1. Stoparea creșterii prețurilor, artificială a prețurilor la energie, stoparea creșterii prețurilor la pâine. Da? Ca să nu intru acum în toate așa zisele reușite, pentru că pentru noi acestea nu sunt reușite. Pentru că peste două luni de zile, când va expira termenul suspendării tarifelor la energie, ăștia vor reveni. Vor reveni pentru că așa le stă în fire. Să jefuiască, să supună populația unui genocid așa cum se întâmplă astăzi. În orice joc intelectual, atunci când ceva nu merge bine, face o repoziționare. Asta propun deocamdată și cei de la guvernare astăzi. O eventuală reformădare, despre asta a vorbit și președintele Parlamentului astăzi, la doar două luni, de la semnarea acordului de constituire a coaliției pro-europene dintre PLDM, PL și PD, președintele Parlamentului Andrean Candu vorbește despre o posibilă reformatare a puterii spre sfârșitul anului. El nu exclude că Partidul Democrat ar putea fuziona cu Partidul Comuniștilor, idee tot mai des comentată în ultima perioadă de reprezentanții celor două formațiuni. O reformatare a puterii prin înlocuirea unor persoane ar putea avea loc spre sfârșitul anului, afirmă vicepreședintele Partidului Democrat. Dacă această clasă politică nu ia măsuri radicale și inclusiv reforme în toate sectoarele. Mi-am pus așa un termen până la sfârșitul anului. Această clasă politică urmează să plece și să lase pe alții. Ce înseamnă să plece? Să se reformateze. De ce? Nu alte partide la guvernare? Nu neapărat. Haideți să nu mergem dintr-o extremă în alta. Mă refer la oameni, la fețe, la chiar și la partide, poate. De ce nu? Ca și unii colegi de partid, Andrean Candu nu exclude o fuziune PD-PCRM. Idee lansată săptămâna trecută de liderul comuniștilor Vladimir Voronin. Putea exista o fuziune PD-PCRM? Nimic nu poți să excluzi. Știți, este vorba, niciodată să nu zici niciodată. Orice este posibil în situația în care există o anumită voință politică și în situația în care există un scop al partidelor să se dezvolte și să crească. De aceea vom vedea o anumită fuziune sau anumită rearanjamente, oricând sunt posibile. Mai mult decât atât, Andrean Candu a precizat că deja poartă discuții inclusiv cu deputații comuniști și cei socialiști privind desemnarea unui nou șef la Banca Națională, după demisia anunțată de Dorin Drăguțanu. Asta în condițiile în care din anul 2009, de când partidele care se declară pro-europene au preluat puterea, toate deciziile privind numirea persoanelor în funcțiile cheie se luau în cadrul Alianței de Guvernare. Deja am început discuțiile nu în alianță, ci discuțiile cu toți liderii fracțiunilor parlamentare. Consultație care va urma săptămâna asta să fie finalizată. Aș vrea să înțeleg care sunt așteptările și care este viziunea în general a lor.
și în funcție de asta voi veni cu câteva propuneri până la sfârșitul săptămânii. Amintim că săptămâna trecută liderul PCRM Vladimir Voroin a declarat în cadrul unei emisiuni la un post privat de televiziune că Partidul Comuniștilor ar putea fuziona cu Partidul Democrat, care în prezent face parte din coaliția de guvernare pro-europeană. Totodată, președintele de onoare al PD, Dumitru Diacov, a declarat că un început de discuții la acest capitol ar fi binevenit. Niciodată să nu spui niciodată, a comentat ca și Candu astăzi comunistul Oleg Reitman săptămâna trecută. Niciodată să nu spui niciodată. Aceeași expresie auzită și din gura unui deputat comunist și din gura unui deputat PD. Ceva se coace. Și astăzi am auzit președintele Parlamentului, Adrian Candu, nu exclude o eventuală reformatare a puterii până la sfârșitul acestui an. Ce ar putea să însemne acest lucru? Nu înseamnă nimic. Rămâne plahotniuc la putere cum a stat până acum. Că era cu taixul Vitreg sau Voroni sau fără dânsul, nu are absolut nicio importanță. El a creat un sistem în care se va menține în permanență la guvernare, iar guvernarea făcută de dânsul va fi în permanență în detrimentul Republicii Moldova. A demonstrat-o pe parcurs la 6 ani de zile. Dacă îl mai lăsăm 3 ani de zile, ne duci țara de pe marginea prăpastiei, ne o ducem prăpastie. Nu se schimbă absolut nimic. Că o să fie un partid consolidat, cum spune el, sau că vor fi 2 sau că vor fi 3, nu are absolut nicio importanță. Ei acum vor să se mențină la putere încă următorii 3 ani de zile, dar eu sper că 4 octombrie va fi ziua lor finală, ziua în care vor dori să plece din țara asta odată și pentru totdeauna și să ne lasă în pace, să ne trăim viața ca niște oameni normali, ca niște oameni cu demnitate. Ce folos că până acum a fost plahotniuc în alianță cu Ghimpu și cu Filat. La ce bun? 5 ani de zile ăștia ne-au dus de la 73% opțiunii europeană, ne-au dus la 37% opțiunii europeană. La ce bun? Mai contează, au fost și comuniștii. Nu s-au schimbat viața omului de rând, nu s-a schimbat absolut cu nimic. De ce? Pentru că tot acest sistem este construit pe fraudă, este construit pe minciună, este construit pe jaf. Așa că nici nu mă interesează. Iar poveștile este a lui Candu și alții ca ei. Dânsul, el la pușcărie trebuie să meargă la pușcărie. Asta e judecata mea de valoare, sau cum vreți voi. Am prezentat în studioul ăsta documente care îl imputau. Dânsul trebuie să stea la pușcărie. Și el acum ne dă nouă să nu spun niciodată, să nu spun niciodată. El vorbește cu termeni de ăștia din filozofici. Au aceiași termeni și ăsta, Reitman. Vă spun, e o bătaie de joc. Republica asta are nevoie să se deștepte. Oamenii din statul ăsta trebuie să se deștepte. Trebuie să înțeleagă că au în fruntea lor nu niște politicieni. Au niște bișnițari, domnilor. Au niște indivizi care în mod normal ar trebui acum să stea pe băncile acuzaților și nu în Parlament. Că lucruri atât de evidente. Deja ăștia am să vă spun o chestie. Astăzi a avut loc o ședință a Consiliului Alianței. Știți despre ce vorbea Ghimpu și Filat? Filat mai puțin. Era Ghimpu acolo. Vorbea despre Decebal și Traian, domnule. Asta făcea Ghimpu acolo. Plahotniuc îi asigura că o să fie acolo, o să avem alianță, o să avem majoritate. Nimeni nu vorbea de proteste, nimeni nu-și punea problema. Dom'le, vine 4 octombrie, nimeni nu-și punea problema când Piața Mare Adunării Naționale de 21 de zile sau de 3 săptămâni stau oameni și îngheață acolo. Nimeni nu-și punea problema că într-o bună zi Platforma Civică de Unitate și Adevăr nu-i va putea opri pe oameni. Nimeni nu-și punea problema ce se va întâmpla peste 2 luni de zile când vom intra. Pur și simplu, probabil, vom intra în incapacitate de plată. Ei acum se preocupă să fie Voronin cu ăsta oficial în concubinaj sau să nu fie. Am deschis deja liniile telefonice 022-235-008. Este numărul la care ne puteți apela pentru a adresa o întrebare sau pentru un mesaj pe care îl aveți. Avem deja și un prim apel telefonic. Bună seara! Bună seara, Vitalie! Mă numesc Chișinău. Da, vă rog, aveți o întrebare sau un mesaj? Vin cu un mesaj. Vă rog. Deci, practica arată că fostele mari adunări naționale n-au adus nici la un rezultat. Aș vrea să aud la domnul Andrei Năstase, deci dacă ne mai adunăm pe 4 octombrie și mai strigăm lozinci o țară întreagă și nu se mai rezolvă nimic, care vor fi pașii următori? Am înțeles întrebarea dumneavoastră, vă mulțumesc pentru apel.
domnule Năstas? Nu ne-am pus problema să nu se rezolve pe data de 4, stimate domn, ceva. Să va rezolva. Ne-am pus, dacă vă uitați așa, ștacheta este foarte sus ridicată. Data de 4 octombrie trebuie să fie acum sau niciodată. Dacă dumneavoastră considerați că toată perioada asta nu s-a întâmplat ceva, noi considerăm că s-a întâmplat. Noi am deșteptat lumea împreună cu dumneavoastră dacă ați ieșit în piață. Noi am demonstrat lumii întregi că despre Republica Moldova se poate vorbi și altfel decât o țară cu justiția cea mai proastă, o țară cu cei mai hoți politicieni. S-au făcut lucruri. Amintiți-vă, după data de 6 septembrie, totuși s-au făcut sau câte ceva. Măcar ceva s-a mișcat în o cărămidă cât de mică, totuși s-a mișcat din acest zid. Noi considerăm că ceea ce am făcut până acum n-am făcut rău. De ce am răbdat 24 de ani și acum uitați-vă că din 20 de zile, sau bine, de 20 de zile stăm în Piața Mare de Naționale. Dar din aprilie până acum, uite, nu mai putem răbda. Haideți să punem umăr la umăr. Haideți să nu ne mai plângem, dar să punem umăr la umăr și pe data de 4, într-adevăr, să facem schimbarea. Nu este atât de simplu. Sistemul ăsta, regimul ăsta criminal este atât de înrădăcinat. Am ridicat acum zilele astea încă o dată legislația ca să mă convin că suntem pe calea cea dreaptă. Este atât de complicat. Un procuror general, ca să-l dai jos, trebuie să te întrebi de Plahotniuc, neapărat. Un șef de la BNIAT, ca să-l dai BNMR, să-l dai jos iarăși, același lucru. Totul e construit așa. Pentru că ei au făcut sistemul, nu l-am făcut eu. L-au făcut pe timpul lui Voronin, l-au făcut pe timpul lui Plahotniuc și Filat, astfel încât că trebuie, pur și simplu, trebuie în piață, probabil nu e suficient 100 de mii, este nevoie de 200 de mii. Nimic mai mult. Pe data de 4 trebuie să fim cât mai mulți acolo. Doar așa vom putea stârpi acest regim criminal. Eu aici aș vrea să mă raportez la ceea ce scrie în Constituție vis-a-vis de libertatea întrunirilor, la dreptul oamenilor de a ieși, de a protesta, de a-și arăta nemulțumirea. Acest drept constituțional, în opinia dumneavoastră, ca și expert media, este un drept scris pur declarativ, care se conține în Constituție de dragul standardelor internaționale, de dragul nu știu căror standarde, sau pentru că totuși oamenii ar trebui să se uzeze de acest drept. Pentru că în Republica Moldova, iată, există oameni care nu mai cred în arma pe care o dețin constituțional. Eu cred că, mă rog, guvernarea nu e neapărat. Ei sunt destul de, mă rog, inteligenți sau și înțeleg, de fapt, cât de cât puterea protestatară a oamenilor. Nu aș spune că libertatea de întrunire este cumva încălcată de guvernare. Ei înțeleg asta foarte bine, ei știu ce s-a întâmplat în Maidan, de aia oferă posibilitatea oamenilor să protesteze. Nu cred că ei fac greșeala asta. Da, doar că diferența dintre Moldova și, vezi, de exemplu, statele Uniunii Europene, diferența dintre Republica Moldova și ele constă în ignorarea cu desăvârșire a revendicărilor. Aici, de asta așa mă întreb. Asta e calitatea democrației. Calitatea e vorba de calitatea clasei politice a democrației în Republica Moldova, care este destul de tânără, politicieni că nu sunt atât de... Nu acea demnitate, acea maturitate politică ca cumva să asculte de delegători, de protestatari. Deci asta e vorba de calitate. Și atunci cetățenii ce ar trebui să facă? E clar că ar trebui să protesteze, dar din nou vorbim de o democrație tânără în care oamenii încă nu știu cum să protesteze sau de fapt pentru ce. Și nu sunt foarte activi totuși. Asta e realitatea. Dar mă rog, e un proces. Mai luăm un apel telefonic. Bună seara! Bună seara! Cu cine discutăm? E o întrebare la dumneavoastră. Dar cu cine discutăm? De unde ne sunați? Sunt din Chișinău, o cetățeancă și sunt la curent cu toate adunările noastre, Piața Mare, Adunări Naționale, și vreau să vă rog, dacă s-ar putea, ca dumneavoastră să înaintați așa un regulament sau niște cerințe față de președinții partidelor care au furat miliardul, au făcut multe prostii în țara noastră, ca să iasă în fața poporului și să facă un raport fiecare. Unde, ce au făcut ei pentru poporul ăsta? Ei s-au ascuns, au furat miliardul, s-au ascuns și nu duc nicio răspundere. Și dumneavoastră
conform la toate acestea, trebuie pregătită, să pregătiți alte persoane în locul președintelor, de exemplu, în locul ministrilor, ca să putem să urnim carul din loc. Am înțeles, am înțeles mesajul dumneavoastră, vă mulțumim. Oamenii vorbesc, iată, din nou despre schimbarea celor care sunt astăzi la guvernare cu alte personaje, cu alți oameni. Vreau să adaug aici că platforma putea, după protestul de 4 octombrie, să se axeze mai mult pe niște lucruri mai concrete, de fapt. Eu cred că avea mai mare succes ca până acum. De exemplu, să ne referim nemijlocit la alegerea guvernatorului BNM sau la alegerea unui nou procuror general. Ar putea, de fapt, veni înainte cu un regulament radical schimbat de alegerea acestuia. Anumiți pași concreți pe care platforma se împingă înainte în societate și să le distribuie mass media. Și cred că ar avea cumva un mare efect practic acest lucru decât să, eu știu, să vii înainte cu mesaje gen acum sau niciodată. Pentru că trebuie totuși să fim realiști. Nu cred că guvernarea își va schimba comportamentul radical după un anumit protest în 4 octombrie. De-aia eu cred că platforma ar trebui să se axeze mai mult pe acțiuni foarte și foarte concrete și să vină cu, cum spuneam, aceste două lucruri. Alegerea guvernatorului, alegerea procuror general. Păi asta face, domnul Marian, asta face platforma. Ați solicitat din 5 aprilie, prima oară când s-a solicitat schimbarea guvernatorului este 5 aprilie. A procurorului general fix așa. Ce fel de regulamente? Ei nu respectă niciun fel de regulament, iar regulamentele trebuie votate de parlament, trebuie votate de guvern. Platforma nu este decât un grup de oameni. Acum s-a transformat în zeci de mii de oameni. Dar ei n-ascultă. Dacă în Germania s-ar fi întâmplat așa ceva, era suficient 3-4 mii de oameni să iasă. Noi nu suntem în Germania, din păcate. Înțeleg. Și atunci cine mai rămâne decât presiune? Pentru că există regulament cu privire la regulament. Este legea cu privire la desemnarea șefului BNM-ului. Se spune care sunt criteriile, care sunt... Regulament ar putea suna ceva de genul. Cred că ați menționat, dar mă rog, eu mai repet. Un reprezentant al delegației, reprezentant al societății civile. De asta am cerut până acum, ca să se facă cu societatea civilă, în consultare cu partenerii noștri de dezvoltare. Asta am insistat. Când e vorba de procurorul general, să se ia cel mai onest, cel mai integru, să aibă, cum să spun eu, girul, dacă vreți. Eu aș prefera... ca europenii să vină și să spună, domnule, noi vă dăm bani aici, noi ne punem un paznic la banii noștri, pentru că i-ați furat până acum, eu vreau să am un procuror general din Germania. Vină, domnule, și insistă pe lângă Timofti să dea cetățenie, dacă chiar așa... Ideea mea e că pe lângă presiune publică enormă, prin prisma celor 10 de mii de oameni care vin în piață, platforma ar putea avea și abordare mai tehnocrată. Asta e un mesaj. Mai luăm un apel telefonic imediat, un ultim apel telefonic acum, bună seara. Bună seara. Cu cine discutăm? De unde ne sunați? Din Chișinău, Grigore îmi spune. Da, vă rog. Eu am participat la toate adunările care au avut loc și nu se vede ceva concret. Și anume, parcă poporul, eu, majoritatea poporului dorește ca președintele să fie ales direct către popor. Parcă s-a ridicat întrebarea asta, dar parcă așa e ea, parcă o ridică, parcă n-ar pune. În privința legii lustrației, nu se vorbește nimic. Parlamentul trebuia înconjurat să nu iasă niciun parlamentar până când nu se adoptă legea cu privire la alegerea președintelui de către popor. Am înțeles. Nu pleacă niciun parlamentar, puțin, nu pleacă niciun parlamentar până când nu se adoptă legea lustrației. Și în primul rând îmi pare că acești care conducători aceste platforme nu prea vor legea lustrației pentru că parcă unii din ei să fie cu pufășor pe botișor. Asta o să și întreb imediat. Vă mulțumesc foarte mult pentru apel. Sunteți pentru sau contra unei legea lustrației? Dom'le, legea lustrației pentru mine personal și pentru toți cei din platforma civică, demnitate și adevăr ar fi ceea ce cerem noi, sau ceea ce am spus noi, în rezoluția din 2000, din 13 septembrie, de fapt despre asta vorbim. De fapt și despre asta vorbim. Nu să vorbim de legea lustrației, pentru că acum
s-a vorbit atâta timp despre legea lustrației. Nimeni nu se teme de o lege a lustrației. Necesară. Sigur că este necesară, dar acum prioritatea zero este cu totul alta. Care legea lustrației? Noi vorbim să înconjurăm Parlamentul. Pentru ce să înconjuri Parlamentul dacă el nu vine la Parlament? M-a cerut convocarea ședinței Parlamentului ca să fie pus în discuție revendicările Marii Adunări Naționale. Acum, sigur că da, stă cineva și mănâncă popcorn la televizor, spune, domnule, ar trebui să înconjurăm sediul Parlamentului. Ei, și noi am fost la sediul Parlamentului. Au fost pensionarii, au fost acolo și s-au întors înapoi, pentru că nu iese nimeni să vorbească cu ei, pentru că ei se tem să convoace ședința Parlamentului. Haideți, domnilor, să facem corp comun, haideți să ne unim odată și să fim cât mai mulți acolo, să încercăm să stârpim acest regim criminal. Eu accept orice critică constructivă, orice critică bună, dar când vii și spui, domnule, să înconjurăm Parlamentul, asta este soluția? Nu știu, mă tem că nu asta. Foarte scurt. Eu vreau să mă întorc la ceea ce a spus colegul meu din platou de aici, privitor la că în Republica Moldova actuala guvernare e politicieni tineri. Da. Spunem că sunt politicieni tineri. Deci ei ce-au făcut în primul? Așa că de tineri au reușit să fure 1 miliard. Dar ei n-au preluat practicile politicii din țările europene, în genere din lume. Anume cum trebuie să guverneze. Dacă cei ce ține de afară 1 miliard, e foarte bine s-au isprăvit cu chestia aceasta. Noi nu sunt politicieni. Deci ce vorbim noi? Vreau să vorbiți că n-au practică dirijare. La dispoziție să facem așa o rundă de concluzii. Data de 4 octombrie ar putea însemna o schimbare, un moment de cotitură pentru Republica Moldova. Eu cred că pe 6 septembrie a fost, de fapt, momentul în care suflul protestului a fost la nivel maxim. Faptul că a trecut, va fi trecut mai puțin de o lună de la cel mare protest, părerea mea personală probabil ar însemna că amploarea protestului nu va fi la fel de mare. Eu cred că, din nou, platforma trebuie să bată în chestii mai tehnocrate, în chestii simple. Am zis, domnule Băieștean, cât de importantă este data de 4 octombrie? Este important atunci când se va strânge toată lumea care au înțeles că, într-adevăr, a venit timpul de a schimba acum și niciodată. Alte zi nu va mai fi. Și alt moment nu voi mai avea loc, în afară ceea ce va avea loc pe data de 4 octombrie. De ce îi chem pe toți la protest pentru a schimba ceva în țara Moldova? Ce va fi de 4 octombrie depinde de noi, de fiecare dintre noi. Vom dori schimbarea, vom veni în Piața Mare Națională și vom încerca să facem schimbarea, doar vom încerca, dar chiar o vom face. Dacă vom sta și vom număra câți au fost pe 6 septembrie, cât or fi 4, să ne facem calcule și așa mai departe, sigur că nu vom reuși niciodată. Dacă vrem să trăim decent, dacă vrem să trăim într-o țară normală, dacă vrem să trăim ca niște oameni, ca un popor și nu ca o turmă, înseamnă că trebuie să facem un efort, să venim în Piața Mare de Naționale. Așa face toată lumea. Neamțul când este supărat, ies în piață. Danezul ies în piață. De ce moldoveanul trebuie să stea acasă? Să facem corp comun, mai repet încă o dată, criminalii de la guvernare își bat joc de noi, își bat joc de copiii noștri, ne-au luat totul până acum și ne iau și viitorul. Mai stăm acasă, s-ar putea 20-30 de ani să nu mai vedem soarele și stăm în întuneric, stăm în mocirlă. Iată de ce 4 octombrie trebuie să fie acea zi de cotitură, dar asta depinde de noi, de fiecare în parte. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru discuții, doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi, rămâneți în continuare alături de Jurnal TV. Toate bune!